Am revenit, doamnelor și domnilor, de la City Arena, acolo unde avem o partidă ce contează pentru Seria B, etapa a noua, între FC Bașcălia Chișinău și Big Complex Cojușna. FC Bașcălia astăzi în echipament complet galben, de cealaltă parte Cojușna echipament roșu-albă. Rapid vom trece peste cele două formații, peste componența celor două echipe. Big Complex vine astăzi cu următorul lot: Alexandru Mindescu, Sergiu Achim, Constantin Puiu, Alexandru Nani, Vitalie Achim, Serghei Gutiumă, Dan German, Nicolae Prodan, Oleg Soruceanu, capitanul formației numărul 10, Mihail Donoaga, Nicolae Prlog, Alexandru Samoil și Dumitru Boțan, antrenor principal Sergiu Iachim. De cealaltă parte, FC Bașcălia, care speram că este în echipament complet galben, vine cu următorul lot: Sergiu Barac, Ștefan Vornic, Vasile Vulpe, Vadim Eftodi, Artem Popov, Mihai Popov, Pidorian, Ilie Haruța și B. Marcel, antrenor principal Artem Popov. Arbitrii acestei partide sunt Valentina Ghibescu și Boris Cojohari, cei doi arbitrii care vor fi atenție pentru desfășurarea, conform regulamentului, acestui meci dintre Big Complex și Bașcălia. Meci care, reamintesc, că contează pentru Divizia B. În Seria B, Bașcălia, apropo, este pe poziția a doua cu 21 de puncte, cu un punct mai puțin decât Tinerețea, formația de pe primul loc, dar și cu un meci mai puțin disputat. În cazul unei victorii ar trece Bașcălia pe primul loc. Bașcălia până acum 7 victorii și o singură înfrângere. Singura înfrângere a fost cu 3-5 împotriva celor de la Unisport 2. Unisport 2 am văzut prima echipă a celor de la Unisport adineauri jucând în Seria A. Cred că se scurcă mai bine cei de la Unisport 2 decât cei de la Unisport 1, conform partidei de astăzi. De partea cealaltă, formația Big Complex este pe poziția... Big Complex Cojușna este pe poziția 5-a cu 13 puncte. Până acum însă i-au jucat doar în 5 partide, 4 victorii și un egal, nicio înfrângere pentru Big Complex. Este un mare derby al etapei a noua din Seria B la mini fotbal. Două formații bune, două formații care luptă pentru promovare și avem un primă lovitură de la colțe pentru formația Bașcălia. Bașcălia acum va repune din colțul drept al terenului. O pasă bună acum însă respingă jucătorii de la Cojușna. Ferează bine acum Artem Popov. Popov pasă în dreapta. Balonul ajunge la Mihail Popov. Între timp, Vasile Vulpe. Vulpe într-un duel cu un adversar. Greșește pasa Vulpe. Va repune Alexandru Mândescu balonul. Curând vom vorbi puțin și despre cealaltă rezultate care le-au făcut cele două formații. Cum spuneam, un meci care se așteaptă foarte multe goluri și foarte mult spectacol. Un duel interesant aici între Vasile Vulpe și Constantin Puiu. Până la urmă, Vulpe a reușit să mănânce Puiu pe terenul de fotbal. Și recuperează bine Vitalie Iachim. Mândescu. Prea tare aruncat Mândescu, nu reușește un coechipier să deține balonul și nou Bașcălia în atac. Același Vulpe va arunca de la margine. Nani. Nani pierde balonul. Mihail Popov. Dacă să văd ceva date statistice net superiori asupra anilor, cei de la Bașcălia, mult mai tineri jucătorii de la Bașcălia, jucătorii lui Artem Popov. Am avut și un prim șut spre poartă, expediat de Pidorian. Nu se prinde Alexandru Mândescu. Pidorian acum la balon. Recuperează bine Constantin Puiu. Puiu pasează în stânga, dar este atent acolo Vadim Eftodi și respinge. Sergiu Barac repune balonul în joc către Artem Popov. Pasă bună la Artem, foarte bine să stă pe poziții și Alexandru Nani. Ajunge bine acum balonul la Pidorian. Pidorian însă greșește, până la urmă jucătorii de la Big Complex nu reușesc să respingă balonul. Au încercat acum un contraatac, însă o pasă greșită a lui Dan German. Давай, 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 давай
Bravo, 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 bravo. Mișa, Mișa, Mișa. Iachim. Pasă bună lui Iachim la Suruceanu. Pasă, îl vede bine Suruceanu în spate pe Coichper sau Puiu. Puiu din nou în duel cu Vulpe. Un șut ratat, însă acum dat de Nani. După cum spuneam, Bașcalia pe poziția a doua, 21 de puncte, 7 victorii și o înfrângere. În prima etapă au trecut cu 7-1 de Viitorul RTS. Mai apoi Bașcălea 9-1, iarăși un scor mare pentru acești jucători în fața lui Cheb. Ca mai apoi să treacă cu 10-2 față de Draft. Așa, 8-1 mai apoi pentru Bașcălea împotriva lui celor de la Artistul. Niște nume fotbalistice în această serie B până acum din ceea ce văd. 1-0 Bașcălea, un meci greu în etapa a 5-a au avut împotriva celor de la Everest, formația care este pe locul 4, dar are și două meciuri mai puțin decât Bașcălia. 7-2 au trecut de Termoelectrica, 3-5 au reușit cu Unisport 2 atunci când au fost înfrânți, singura parte de înfrântă, iar acum are cei de la, au cei de la Bicomplex Cojuș și au o mare ocazie. Pasează bine aici către capitanul formației Suruceanu, unul dintre coechipieri, însă Suruceanu șutează peste poartă. Spuneam că în etapa 7 au fost înfrânți cei de la Bașcălia, ca mai apoi să treacă în etapa trecută cu 9-4 de FC Star. Originale aceste nume din seria B la minifotbal. Foarte bine aici, foarte bine reușește un dribbling Mihai Popov. Frumos, frumos driblează Artion Popov, fratele lui Mihai Popov. Și un șut slab însă lui Popov, care ar putea prinde pe piciorul greșit pe Alexandru Mindescu. Rapid aruncă Mindescu și avem aici o alunecare făcută de Popov asupra lui Serghei Gutium. Cel din urmă se resimte și lovitură liberă pentru formația Bicomplex Cojușna. Rapid o execută cei de la Bicomplex. German, putea șuta acolo German. Acum German la balon. Creează Vulpe. Frumos, de nou driblează Mihai Popov. A încercat o pasă către Pidorian. E reușită. Vadim Eftodi. Vadim Eftodi a dat cadea Oleg Suruceanu acolo. Și de către Constantin Puiu, cel care respinge balonul la naut. Deci, altă parte, Clubul Sportiv Cojușna and Big Complex, cum ar fi denumirea lor completă, până acum a evoluat în 5 partide, cum spuneam, 4 victorii pentru cei din Cojușna și o singură înfrângere, gol averaj plus 16, 13 puncte acumulate pentru această formație. Cei de la Cojușna au învins cu 6-0 pe Termoelectrica în prima partidă, au reușit un 7-1 împotriva celor de la Avia Everest, ca mai apoi cei de la Cojușna să treacă cu 3-2 în următoarea partidă de succes 2. Au făcut un 2-2 cu FC Star, un meci slab, conform declarațiilor de la finalul meciului a antrenorului celor de la Cojușna, Sergiu Iachim. Iar 3-0 în ultima etapă în care au evoluat ei a fost împotriva celor de la Țânțăreni, care sunt pe ultima poziție, 8 meciuri, 8 înfrângeri, minus 23 pentru Țânțăreni. Bine, și Viitorul RTS ar fi o cealaltă formație care a acumulat până acum doar 0 puncte, 6 meciuri jucate, minus 29 ar fi golaverajul. Bașcălea, apropo, are cel mai bun golaveraj de până acum, plus 38, multe goluri au marcat jucătorii antrenați de Artiom Popov. Așteptăm și în această partidă multe goluri să se marcheze. Corner pentru Bașcălea. Din nou o încercare acolo de centrare pentru Pidorian al lui Vadim Eftodi. Așa, până la urmă foarte multe mici către Pidorian, care nu a reușit însă să înscrie. Și la vedem acum pe German. Pasează foarte bine German în spate. Balonul ajunge la Constantin Puiu. Constantin Puiu din nou în duel cu Vulpe. Și Barac recuperează balonul. Barac până la urmă nu a reușit să mențină mingea. Artion Popov. Mingea bună lui Artion Pidorian acum și este 1-0, doamnelor și domnilor, gol pentru formația Bașcălia. Pidorian reușește să marcheze în poarta lui Alexandru Mindescu.
Și astfel se face 1-0 pentru formația Bașcălia, cei care la acest punct ar trece pe prima poziție în Seria B și ar lupta. Ei sunt prim favoriți la promovare. Însă meciul mai are foarte multe minute de jucat, suntem abia minutul 9 al primei reprize. Iar cei de la Cojușna Big Complex, cum spuneam, nu au nicio înfrângere până acum și vedem foarte rapid încercând să dea un răspuns pe contraatac. Cum spuneam, Pidorean este marcatorul, jucătorul cu numărul 10 de la formația FC Bașcălia. Între timp mingea ajunge la Mândescu. Mândescu pasă rapidă la Iachim. Iachim cu German. German atacat de vulpe. Foarte multe faulturi făcute la acest număr 8 de la Cojușna. Iachim, Iachim o pasă bună în centru. Nani a încercat un șut. Din nou Iachim, din nou Nani. Pasă la German. Recuperează jucătorii celor de la Bașcălia. Nu era German acolo, era Constantin Puiu cel care pierduse balonul. Mihai Popov lasă balonul pentru aruncarea de la marginea unui coechipier. Este vorba de Vadim Eftodi. Eftodi către Popov, din nou Eftodi. Echipa bună aceasta, Bașcălia. Cred că și în Serie A ar lupta pentru primele poziții. Echipa bună, organizată până acum. Puiu. S-a dat acolo Puiu din nou de vulpe. Artem Popov, celălalt frate Popov din teren. Avem doi frați Popov în aceste momente, Mihai și Vadim. Și Artem, pardon. German. Ține bine balonul acest German, dar Popov este atent. O nouă lovitură de colț pentru Bașcălia, cei care au deschis scorul prin Pidorean în minutul 9 al acestei partide. Bașcălia cu Cojușna în continuare 1-0. Un meci mult mai interesant, apropo, față de partida din Serie A care am avut-o acum, care s-a încheiat acum aproximativ 15 minute. Un meci care, cum spuneam, contează pentru promovarea în Serie A, sau cel puțin acest meci va conta mult la final pentru cele două echipe. Oricum, până la urmă, cei de la Bașcălia porneau cu prima șansă și în această partidă, deși au o înfrângere în comparație cu cei de la Cojușna and Big Complex. Aruncarea de la margine pentru Cojușna. Balonul ajunge la Iachim. Iachim pasează bine. Popov s-a cerut acolo corner și obțină jucătorii formației Cojușna. Până la urmă, mingea ajunge în cealaltă jumătate de teren, iar Alexandru Mendescu va repune de luăm balonul în joc, 1-0 în continuare. Un șut bun acum a celor de la Bașcălia, o mare ocazie pentru formația gazdă din această partidă. Șutul a fost expediat de Vasile Vulpe. Din nou greșește Mendescu, unul dintre fații Popov pasează partea dreaptă. Către nou intratul Ștefan Vornic. Vornic foarte activ în aceste minute. Două greșeli a lui Mindescu, care opteau costa pe cei de la Big Complex. Târziu revine arbitru și oferă fault. Din nou aproape dau o recuperare cei de la Bașcălia. O încercare de 1-2 aici. Avem și un jucător, dacă am fi în volei, l-am numit Libero. Un jucător puțin diferit, cu echipament puțin diferit față de cel acelor de la Cojușna în The Big Complex. Așteptăm ca balonul să revină pe teren. Băieții de minge se ocupă de acest lucru în aceste momente. Avem imagini chiar acum pe Ștefan Vornic. Iar Mindescu va repune de nou balonul. Pasă către Nani.
Venit cu o pasă greșită, însă au șansa unui șut acum cei de la Cojuș, n-a un șut ratat însă al lui Constantin Puiu. A șutat cu toată setea acest Constantin Puiu. Vulpe. Reușește Vulpe și o pasă la un pas de a ajunge până la jucătorul cu numărul 4, Ștefan Fornic. A răspuns bine de această dată, Sergiu Barac. Se bine acolo, Ghema pe picioare. Foarte bine trece mai departe, Iachim. S-a fluierat până la urmă, se putea lăsa și lege avantajului, pentru că aveau superioritate cei de la Cojuș, n-a erau acolo de jucători, este vorba de Oleg Soruceanu și de Iachim. Mendescu între timp cu o nouă minge greșită. Nu au reușit nicio echipă până acum în această fază să pună mingea jos, până la urmă reușesc cei de la Bașcălia prin Vornic. Faultat Vornic de Nani. Și gol, doamnelor și domnilor, Cojușna reușește să egaleze pe tabela de marcaj Bașcălia Cojușna 1-1 pentru formația Bicomplex Cojușna. Înscrie Constantin Puiu. Până la urmă a reușit Puiu să evite Vulpea în drumul său către poartă și să marcheze scorul de 1-1 în minutul 16 al partidei. Până acum Pidorian și numărul 3 Constantin Puiu reușesc să facă diferența pe tabela de marcaj. Acest jucător cu numărul 3 care evoluează de fapt de la început partide, este cam, cred că singurul care nu a fost schimbat de la formația Cojușna. German care a revenit pe teren. Foarte bine German aici, trage doi adversari din spate. Reușește în fața lui Popov să mențină balonul, însă greșește pasa și Pidorian la un pas de a avea o mare ocazie. Vulpe pasă în spate. Popov. Pidorian, bară, mare ocazie pentru formația Bașcălia. Până la urmă Mindescu respinge în corner. Transversală pentru formația Bașcălia la doar 50 de secunde după ce au egalat cei de la Cojușna. În continuare, 1-1 în această partidă, Bașcălia Cojușna, cum spuneam, un meci foarte interesant pentru că sunt unele dintre cele mai bune formații din Serie B. Un meci intrigant între două echipe care își doresc promovarea în secunda Serie A la mini fotbal. Îl vedem nervos pe un jucător de la Cojușna, Artion Popov. Pasă înapoi la Sergiu Barac, Artion Popov. Greșește Artion Popov, însă a fost și egoistul jucător de la Cojușna, putea pasa în centru, erau 2 contra 1. Îl avem acum în imagine pe Vasile Vulpe, jucătorul formației FC Bașcălia. Barac. Barac o aruncare destul de bună acolo. Balonul ajunge acum la numărul 2 de la Pașcălia, Sergiu Iachim, pasează în stânga Iachim, Samuel înapoi la Iachim. Vede bine pe German Iachim, un șut însă slab al lui German. German care se mișcă bine pe teren, chiar îmi place cum se mișcă acest jucător, mai mereu atrage 2-3 adversari, ține de balon mult și creează spații pentru coechipierii mai tineri. O lovitură de colț pentru Bașcălia. Slab, foarte slab lovitura executată de Ștefan Vornic. Dar nici Nani nu este foarte atent pe poziții. Cum spuneam, 1-1, un meci care sigur se vor mai marca goluri. Mindescu aici cred că a fost faultat de Pidorian.
Cred că Pidorian l-a faultat pe Mândrescu, iar German reușește un dribbling, nu a reușit al doilea în fața fratelui mai mare Popov, care execută ca la rugby doi adversari. Mindescu bine respinge aici, Mindescu. Chiar avem fotbal în aceste momente la City Arena. Între cele două formații, Cojușna și Bașcălia. Bașcălia nu și-a jucat până acum meciuri din etapa 4-a și a 5-a. Din etapa 9-a, acum și-l execută, pardon, Cojușna nu și-a jucat meciuri în etapa 4-a, 5-a, a 8-a și a 9-a. Sunt la 3 meciuri în spatele celor de la Bașcălia. Dacă ar acumula, dacă ar avea 3 victorii, s-ar duce la 22 de puncte și ar fi în fața formației Bașcălia, s-ar instala pe prima poziție cu Tinerețea. Tinerețea care a jucat deja 10 etape, 7 victorii, o înfrângere și un egal pentru formația de pe prima poziție din Seria B. Lovitura de colț pentru Cojușna, executată de German. German o pasă bună în spate către jucătorul libero, cum l-am denumit eu din această echipă. Până la urmă mingea se scurge pe lângă poartă, iar acum Vadim Eftodi. Eftodi cu o pasă destul de bună, însă Mindescu este acolo atent. German. German, un șut bun al lui German, respinge însă și Barac pe măsură și intervenția golkeeperului de la Bașcălia. Meciul se intensifică din ce în ce mai interesant această partidă între Bașcălia și Cojușna. Cum spuneam, nu va fi ușor nici pentru una dintre formații. Pentru orice victoria, German cu o nouă centrare în forță în care o minge este din nou respinsă de această dată de Vasile Vulpe. Întreb foarte curând ultimele 5 minute ale primei reprize, un meci interesant, are ocazia acolo pentru numărul 6 de la Cojușna, Vitalie Iachim. Între timp, jucătorii de la Bașcălia au avut o mare ocazie, Pidorian acolo la balon, Pidorian însă șutează exact în piciorul lui Constantin Puiu. Avem acum imagine pe singurul marcator de la Bașcălia, Pidorian, numărul 10 de carul formației. Mingea e în spate acum la Eftodi. La Cojușna a intrat și căptat în formație, o legă Surucianu între timp. Popov. Pasă în spate, Iachim. Și avem o nouă lovitură de la colță pentru Bașcălia. Eftodi pasă în spate la Pidorian. Foarte bine acolo, se apără în numărul 6, Vitalie Iachim. Nu reușesc însă cei de la Cojușna să creeze o fază periculoasă la poarta lui Sergiu Barac. Foarte bine aici se apără jucătorii celor de la Cojușna prin Sergiu Iachim. Greșesc însă în schimb prin Vitalie Iachim, fratele mai mare al lui Sergiu. Mare ocazie acum și pentru Mihai Popov la pasa lui Artyom Popov. Mihai Popov... Ia sări balonul, de fapt, în fața piciorului. Putea fi 2-1 pentru Bașcălia. Surucianu pasă în spate. Foarte bine. S-a descurcat Surucianu și Alexandru Nani. German. Respingă jucătorii celor de la Bașcălia în aut. Bașcălia în continuare, în apărare. Nu a fost fault aici, iar Pidorian are șansa unui atac. S-a grăbit Pidorian. Oricum revine Vulpe din spate. Dorian. Greșește Dorian pasa German. German o pasă foarte bună către Constantin Puiu. Constantin Puiu a așteptat prea mult, însă oricum pasează către German. Nani este în spatele lui German, care reușește să culce un adversar. Până la urmă resping prin Vadim Eftodi, cei de la Bașcălia. Un meci intens în primele 23 de minute de până acum. Puiu. German a fost faultat acolo. Un șut bun al lui Nani, însă îl prinde Barac. Și din nou Barac greșește, Puiu. Mingea ajunge la German, German are mare șansă, însă vine Vulpe și respinge balonul. Dan German, unul dintre cei mai buni jucători de pe teren de până acum. Chiar mi-a plăcut foarte mult cum s-a mișcat. Vitalie Iachim greșește portarul celor la Bașcălia, Sergiu Barac. Noroc că dăm cu echipier care a spins. În apărare, Bașcălia deși a început să în atac această partidă și o încercare de volei a lui Vitalie Iachim, însă peste poartă.
Popov. Popov, Surduceanu venise acolo la pressing. Greșește aici Popov, încercarea unui proces spectaculos și pot înscrie și nu o fac. O mare ocazie pentru Cojușta, cei care prin Oleg Surduceanu puteau duce scorul la 2-1. Mare greșeala lui Mihai Popov, care a încercat un procedeu spectaculos. 1 minut și 10 secunde rămase până la finalul primei reprize. Cum spuneam, un meci intens între Bașcalia și Cojușna. Abia aștept partea a doua, pentru că până la final se pot întâmpla foarte mult. Între timp a intrat un nou jucător la Cojușna, Nicolae Prodan. Pentru prima dată pe terenul Nicolae Prodan, Sergio Achim însă acum la minge. Prodan. Prodan intră în centru. Poate pierde balonul Popov și Pidorean îl atacau, însă îl menține Surduceanu. Se putea lăsa lege avantajul în această fază. Se putea lăsa lege avantajul pentru că ieșește foarte bine Prodan între doi adversari. Greșesc însă acum prin Nani, cei de la Cojușna, dar recuperează rapid balonul. Puiu, îl vedem și pe unul dintre centrali. Greșesc din nou, este dată prin Surduceanu, cei de la Cojușna. Dacă nu ar fi aceste mici greșeli, eu cred că Cojușna ar trece în avantaj. Mai stau mai bine moral în aceste minute. Greșesc acum, iar Cojușna are o mare ocazie. Barac respinge Surduceanu. Surduceanu, un dribling foarte bun al lui Surduceanu. Un șut foarte bun al lui Surduceanu la colțul scurt. Până la urmă, mingea se scurge pe lângă poarta. Au mai rămas foarte puține secunde din prima repriză. Cojușna este în atac în aceste momente. Cojușna mult mai bună ultimele 7-8 minute din această partidă. Acum Artem Popov la balon, dar deja se aude fluierul de la pauză. Aveau nevoie cei de la Bașcălia de aceste 5 minute de pauză, pentru că Cojușna sigur marca următoarele minute dacă se mai continua. A deschis scorul Pidorian în minutul 9, că mai apoi Constantin Pui în minutul 16 să egaleze. Curând revenim și cu partea a doua a partidei de la City Arena.